bună! Numele meu este Delia Matei, sunt trainer Cupio, iar astăzi o să vă prezint un nou curs din seria Beauty School by Cupio. Acest curs cuprinde 3 lecții: degradé din gel autonivelant, manicură French Glass și design minimalist cu sârmă. În episodul de astăzi, design minimalist cu sârmă, vă voi prezenta cum reușim să modelăm cu ușurință sârmă și să o introducem în bază rubber. Rămâneți alături de noi până la final, pentru că vă așteaptă o surpriză. Am îndepărtat materialul tehnic vechi și voi aplica direct soluțiile de pregătire. Pentru început voi aplica nail prep pe întreaga suprafață. Această soluție se usucă instant la aer, așa că imediat vom aplica nail bonderul sau primerul fără acid doar pe unghiuța naturală. Șterg foarte bine, scurg de pereții laterali ai sticluței și aplic pe unghia naturală. Se lasă la aer timp de 60 de secunde. Pentru a realiza designul cu sârmă, avem nevoie de o suprafață uniformă, așa că cu o bază milky, astăzi o voi folosi pe cea Shimmer Gold, voi pensula pe întreaga suprafață cu ajutorul pensulei R6, un strat foarte subțire. Avem nevoie de o cantitate puțin mai mare în apropierea cuticulei pentru a nu se vedea trecere între produsul vechi și cel nou. Pe lungime, cantitatea nu trebuie să fie mare, ci doar pensulat. Mă ajut cu linerul. Și polimerizez. În continuare, vom modela sârma. Decideți voi în ce formă vreți să o aranjați. Puteți să faceți și inimioare, și cercuri sau pur și simplu o formă la întâmplare. După ce realizez modelul, o pun pe buricul degetului și o apăs pentru ca sârmulița să fie ușor rotundă, deoarece placa noastră unghială nu este dreaptă, ci este curbă. Aveți grijă ca vârful sârmuliței să fie aplicat în jos, tocmai pentru a nu ieși la suprafață prin baza noastră clear. Încercăm să-l aplicăm și la fel pe unghiuță încerc să-l presez cât pot de mult. După ce am stabilit forma, îl dau la o parte, punem puțină bază clear, punem bula central, luăm sârmulița și o poziționăm. Ne uităm din vârf, să nu avem zone ridicate și polimerizăm. A sosit momentul surprizei. Răspunde la întrebarea ce părere ai despre noul nostru produs, Rubber Base Clear, pornește notificările, abonează-te la canalul nostru de YouTube și poți câștiga un premiu surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată într-o săptămână într-un comentariu la acest videoclip. Sârma este aproximativ la nivelul apexului pe care urmează să îl creez acum din bază rubber. Voi lua baza rubber clear, voi da un strat de alunecare pe întreaga suprafață. Este recomandat să folosiți bază clear pentru că altfel veți risca vopsirea sârmei și nu va mai fi același efect. Iar acum luăm o bulă pe care o voi aplica în apropierea cuticulei, împingem spre zona cuticulei, spre zona sinusurilor și continuăm cu pereții laterali.
Dacă nu este suficient produs, adăugăm. Este important ca sârma să fie introdusă în bază rubber, pentru că altfel o să vă agați. Întoarcem mâna. Dacă atunci când privim din lateral ni se pare că avem un exces de bază rubber, îl putem scoate. Verificăm poziționarea apexului. Din lateral și de deasupra verificăm blicul și polimerizăm. Este important să respectăm totuși arhitectura unghiei ovale, adică apexul să fie poziționat la mijlocul întregii unghiuțe, adică panta ascendentă să fie cu panta descendentă, chiar dacă noi am introdus o sârmuniță. De aceea este important să presați sârma înainte de a o fixa în lampă. Dacă apare grosime, puteți pili sub unghial, altfel putem aplica topul. Folosim topul Time to Shine și sigilăm unghiuța. Se aplică un strat foarte subțire de lângă cuticulă și până în văr. Luăm o bulă pe care o punem central și întoarcem mâna. Verificăm blicul. Acesta poate fi ușor distorsionat din cauza sârmei, dar nu este nicio problemă. Important este ca arca longitudinală să fie curbată. Ce părere aveți despre acest ultim episod? Scrieți-ne în comentariu părerea voastră despre acest curs. Activați-vă notificările pentru a vedea când postăm următoarele videoclipuri din seria Beauty School by Cupio. Vă pup!